regiunea autonomă Găgăuză face parte din Republica Moldova și la bune și la rele, indiferent ce spun liderii de la Comrat. Dacă acest referendum îi face pe unii găgăuzi să se simtă mai liberi, mai autonomi, țin să-i dezamăgesc. Acest referendum, precum și alte provocări din regiune, nu ar fi fost posibile fără acordul și chiar suportul direct de la Chișinău. Stimați concetățeni din autonomia găgăuză, aceiași oameni și aceleași grupuri de interes care v-au furat în ultimii ani, aceiași oligarhi care au dus-o bine și o vor duce și în continuare, vă folosesc în această provocare. Îndeplinirea acordului de asociere și liber schimb ar forța în sfârșit oligarhii de la guvernare și din opoziție să-și ia mâna de pe justiție, de pe vamă, de pe structurile de forță. Ar forța guvernarea de la Chișinău să se conformeze legii. Iată cui îi folosește această provocare. Cetățenii din Găgăuzia nu trebuie să devină instrumente de șantaj în mâinile oligarhilor de la Chișinău, Moscova sau Comrat. Sunt două partide mari la Chișinău, la guvernare, care controlează afacerile din Găgăuzia. Cine vă cere mită în Găgăuzia? Cine vă vinde produse de contrabandă? Cine vă oferă servicii medicale de proastă calitate? Oficialii europeni sau veșnicii șefi naționalici locali? Administrația coruptă din Găgăuzia este parte oligarhică din administrația coruptă din Moldova și este controlată de guvernarea coruptă de la Chișinău. Simplu și clar. Mă adresez și pe această cale Procuraturii Generale să inițieze cauze penale împotriva politicienilor de la Chișinău care au susținut deschis și s-au implicat în campania de organizare a acestei provocări ordinare ilegitime.